Salutare și bine vă regăsim la un nou episod de parcurianul Băban. M-am mai jucat puțin înainte. Am încercat să-mi filmez și nu mi-a filmat. De ce? Ok, și astăzi facem o provocare. O să ne jucăm parcur numai în această poziție. Dați pe butonul de like și subscribe, cronțopăl și să trecem la parcurian. Vreau să ajungem la stagiul 200, dacă se poate pe acest episod. Dacă se poate, bineînțeles. Nu trebuie să ajungem asta. Dacă se aude puțin educam, trebuie să aude televizorul. Roz. Bine, prima e roz. Haide. What? Haide. Hop, hop, hop. Pe episodul acela când am construit drumul, parcă. Nou, când am construit drumul pe lumea bebelușilor. Cu secția de poliție. For 4. For nu înseamnă 4. Ba da, for înseamnă 4. În fine. Numai hop, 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 am zis. Numai hop, hop, dacă n-ați văzut. Am uitat să zic, abonați-vă la canal. N-am întâlnit să juce preda. Am zis pe la un minut de episod. Dar în alte zile am zis pe la minutul 5. Deci e bine. Dacă suntem la 51. Tu vorbești serios? Suntem la 52 deja, mamă. Dacă vreți să aveți și voi hobby-ul acesta, o să vă scriu în descriere sau dacă nu vreți, zic pe episodul următor de la arătător. Pe episodul următor vă zic. Cred că puteți să căutați aici pe Roblox, puteți să căutați Easy Hobby și vă apare acest hobby care mă enervează. Nu trebuie să sar acolo. Ce era așa? Nu sunt stare să merg în față. Așa. Bă, astea mă omoară. Nu, bine. Hop, Macarena. E cum este țină. Mamă, hacker. Salam aleikum. Salam aleikum. Te pune con salam. Bă, cum am murit? Deja exagerezi, joculețule. Robloxian. Vezi că sunt parcuristul din mică? Poftim? Chiar așa de ușor pierd. După să facem un episod în care ne jucăm numai așa parcurs. Hai că nu așa. E posibil să vezi unde mergi. Sări, hai, hui. Crazy. Prea bun, prea ca la țară. Am trecut. Am trecut. Îmi aduc aminte de nivelul acesta, că l-am făcut și imposibil să-l treci așa. Bă, nu ne-a sărit.
E un semănător. Bă, ați văzut? Ați văzut? Am apăsat pe sal și nu ne-a sărit. Deja îmi fac o grămadă de nervi. Bă! Apăs pe sal și nu-mi sare. Space nesuferit. What? Nu se vede. Ok. Vede? Bine. Ulu. Acesta. Bă, dar e greu. Am avut noroc. Aparent a fost același. Carcă easy parkour. Am și fentat. Nu prea s-a gândit așa bine când a făcut hobby-ul ăsta, poți să și fentezi. Easy Foxy a făcut nu știu ce episod. Asta 60, 168. De ce cad acolo? Sunt paletă. Salam aleikum. Bă! De ce mic acolo ca ultima paletă? Oh my... Trebuie să sar pe prostioarele astea. Bă! Am asta aici. Am să-l... Sar acolo. Lasă-mă pumba. Dacă vreți, putem să ne punem numele pe Among Us Pumba, că mi l-am schimbat, că m-am mai jucat și ne-am pus numele Leon. Leon. Așa ne-a pus numele. Leon. Ca să-mi zice Leon odată. Așa ne-a pus numele pe Among Us, mă disperă. Parcurul acesta. Bun. Hai de cap. Să faceți și voi provocarea asta. Dar să nu faceți același parcur. Să faceți alt parcur. Ne spuneți dacă e posibil măcar, că de mine deja mă apucă toți nervii. Asta se întâmplă când greșești, când te enervezi. Nu când greșești, când te enervezi. Hai mă, iar de asta. Mă, cum am trecut ca hackerul. Hop, pupa. Hop. Bă, n-am văzut-o, dar m-am prins de ea, doamne. Vedem, albastru, verde, galben, portocaliu, roșu. Culorile curcubeului. Trebuia să mai avem mov, dar nu e. Sau indigo, nu știu exact cum se spune. Indigo sau mov. Mai trebuia să avem și o turcoaz. Ho-ho. Trebuia să mai avem o grămadă. Păi putem să vedem aici super easy. No. Mersi. Dar nu vrea să plătesc Robux. Bă, ne sărită iurea. Am ținut eu imaginea asta iurea rău. Cum am picat acolo, ca ultima paletă. Am reușit! Sunt la stadiul la nivel... Mamă, deja de 9 minute și suntem la nivelul 81. Și am picat ca năbu. Mai faceți și voi hârți să mi le mai trimiteți să ne mai jucăm? Opa, zice un abonat. Stați așa că zice un abonat. Deci am făcut o mapă, dar nu știu cum să se trimit. Nu vezi tu?
Să aveți că v-am explicat. Mergeți pe linkul din descriere să învățați să trimiteți și voi hărți. Deci, mov, adică indigo, albastru. Și să ne sclăsicem culorile în engleză. Purple, blue, green, în fine, yellow, orange, red. Bun. Hai și easy. Dar ăla a fost și mai greu. Nu știu unde trebuie să pic. Trebuie să sară printre este dabă. Opa, opa, pene, lopa. Cap de canoca. De ce a zis chestia asta? Au! Cum era să nu fiu la checkpoint-ul? Ce că pălnun, cel bloc, în fine. Bă, dar asta e greu să-l sar, hai că e greu. E easy. Pâz. Nu mă disper de mor. Ha, mă! La. Iar să cumpăr ceva. Cum se vede, deci că mă uit pe binocul. O binocul. Ok. Și poc. Purple, orange, yellow, pink, blue, green, red. Când vedem culorile de astea o să le spun. Aici este blue, care nu trebuie să-l atingem și noi trebuie să mergem pe yellow. Hai că știu și eu engleză. Hai bă, am mărit la checkpoint. Vorbesc. Și asta se numește void. Ha, mă! Opa. Bine. Așa. Ok. Red. Orange. Red. Orange. M-a trădat portocaliu. Red. Orange, nu orange. Yellow. Green sau green. Și purple. Red, orange și am picat. Hai de capul meu că mă disperă. Red, orange. Cred că ați învățat și voi culorile cu cube 1 în engleză. Roșule, mă disperi. Red. Mamă ce lag am avut acolo. Orange. Nu mai pot. Mă arunc în void. Red, orange, yellow, green, furpelul vieții, că mă enerchează. O sărăm aici. Sărim și aici. Bine. Ok. Nu caca bună. Uite. What? Deci, care sunt? Deci, blue, blue, turcoază, nu știu exact. În fine, blue, green, purple, blue, green, purple și blue. Băi! Am că sunt abia la 96, 196.
Stați-mă că n-am voi. Bine. Bine? Nu! Ai, mă. Vorbești serios cu mine? Jur că dacă de data asta nu reușesc să trec, sting episodul. Opresc eu. Nebunesc! Dar e posibil că e ușor, dar nu poate să-l trecă space-ul vieții. Hai, bă! Bine. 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 Hai că mai am și o baterie. Lasă-mă. Eu numai am reușit să trec pe aia. E cum îmi dă seama. Doamne, mersi. 98. Și flor. 1, 2, 3. Flor. În fine. Bine, mă, ne-a făcut ce am propus. O secundă că nu mai vedem. Cu ocazia asta vedeți și voi, nu, X. Vedeți și voi cum se numește obiul. Vă las puțin să vedeți cum este. Mega Easy Obi. Gata, Mega Easy Obi. Și voi să-l dau. Da. Hai și cu așa. Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Antonia. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canalul. Nu uitați George Preda. Și asta a fost cu acest episod. Și pa!